Salutare, guys, și bine v-am găsit la o nouă serie de pe acest canal. Această serie se va numi Carieră cu PSG, pentru că toți mi-a spus să fac, unii dintre voi mi-a spus să fac carieră în FIFA 19 și v-am spus cu ce echipă vreți să facem carieră și voi mi-a spus cu PSG. Vă dăm, fraților, bine v-am găsit la un nou început. Na, în această serie vom participa, vom încerca să câștigăm cupele europene, să facem o grămadă de lucruri. Scopul nostru în acest sezon este să câștigăm Europa League, pentru că suntem în Europa League, nu în Champions League, după aceea o să fim în Champions League, dacă evident câștigăm Europa League. Deci, haideți să începem. Echipa până aici îmi place, dar nu-mi place formația, deci o să o schimbăm, cred. Cam, cum să fie echipa? Cam așa, nu? Yes. E să vedem dacă e ok echipa așa. Hai mă, mișcă-te mai repede. Da, e ok. Deci, bun, o să-l punem pe Cavani aici. Neymar, Di Maria, nu știu de ce nu-l pui pe Mbappé. Sau, unde e Mbappé? Ce caută Mbappé acolo? Nu știu. Nu. Stai așa, stați puțin. Bun, deci îl băgăm, îl scoatem pe Di Maria, băgăm pe Mbappe și nu știu, îl băgăm pe Draxler. Nu, asta e echipa. Aia au rola în poartă, o să mai punem și pe Buffon, dar e cam bătrân Buffon, nu prea are ce să caute la echipă. Avem 255 transfer budget, ceea ce ne-ar fi de folos. Bă, nu știu ce jucător să ne luăm, eu aș zice să ne luăm un KM. Cine mă să luăm, bă? Bă, aș încerca să-l ia pe Jesus, pentru că știu că el crește foarte, foarte repede. Și o să-l dăm pe Cavani, pentru că Cavani mi se pare un atacant decent, dar nu prea-mi place de el și, na. Adică e lent, atâta tot. Acest Jesus crește foarte repede, deci hai să-l cumpărăm. Eu zic că să fie o afacere bună. Așa, îi dăm atât. Hai să vedem, hai să-i dăm 60.000. Bam. Și acceptă euro ăla, ăsta, cum îl chema, de la Manchester City, nu mai știu. Deci 100% luăm pe Jesus la echipă. Na, hai să vedem. Așa, accept. 5 ani. Dăm aici 1. Bam. Și acum cât are să... Hai să dăm 200.000. Și acceptă. Jesus vine la echipă. No, hai să facem aici schimbarea. Cavani mi se pare un atacant bun, dar e foarte lent. N-avem nevoie de un atacant foarte, foarte, adică să dea bine șuturile, dar să și fie bun, adică mă refer să alerge bine, să... Da. Mă rog, acum hai să vedem cu cine avem meci. Ia să vedem. Vedem meciurile din această cupă, le vom simula, pentru că nu am chef să stau la toate astea. Ofertă pentru Kunku, care nu prea îl folosesc. Ia ce postură are Kunku? Ia să vedem ce postură are Kunku. KM. Nu avem nevoie încă de un KM. Ba da, o să vedem noi, o să vedem noi, dar cred că în episodul următor o să căutăm un KM, deci o să îl vom da pe Kunku, pentru că mi se pare cam săbus așa. Am accept offer. Îi valorează 10.000, da? Hai că i-am dat mai mult pentru el. Du-te de la echipă, n-am nevoie de tine încă. Am nevoie de jucători mai tineri care să crească în overall și să... Na. No, bun. Așa.
Avem și cu Real Betis, evident, le vom tot simula până în campionat și după aia spate o să facem un match ceva. Sunt echipe destul de ușoare. La ce echipă avem noi, eu zic că le putem scăpa de ele. Neymar înscrie, e bine. Cuncu, așa, nu vrea Cuncu. De ce nu vrei Cuncule să pleci? A, ba da, a plecat. A plecat Cuncu, e bine. Așa, hai să dăm și simulei la asta, dacă e să câștigăm. Bă, nu știu ce, nu știu dacă ar fi o modalitate. Nu știu, aș da simulei și la finală. Așa, suntem în semifinale cu Benfica. Sper să nu pierdem cu o echipă așa slabă. Dăm simulate. Bă, avem o echipă decentă. Îi batem 3-0. Sunt curios cu cine ajungem în finală. Ia să vedem. Cu Real Betis. Bă, nu ar trebui să ne dea mari probleme. Deci vom simula și acest meci. Dar ar fi tare să-l câștigăm. Deci, până la urmă, nu e așa important. Vin finală de... să nu știu cum zice la cupa asta. Îl vom juca. Vom juca acest meci. Nu-l dăm pe Verratti. Nu-l dau, nu, niciodată nu-l dau pe Verratti, aici, sunt serios. We'll never walk, așa. Deci vom juca acest meci. Nici pe Rabiot nu o să-l dau. Vreți ca multe, bă, băieți. Nici pe Jesse. Bă, dar vor prea mult. Gata, am transferat un jucător, gata. Vor să-i transfer pe toți de la echipa lor. Nu mă interesează. Hai să jucăm acest meci, măcar cupa asta să o câștigăm dacă pe aia am pierdut 1-0. Avem cu AS Monaco, o echipă decentă. Gabriel Jesus, bun, hai să dăm play match. Sperăm că o să fie un, cum să zic eu, un meci foarte tare. Neymar, Neymar, cum trece. Stai să dau și un șut aici. Da, nu merge, așa. Bine. A, jucătorii când vorbesc între ei să câștige cupa. Haideți, băieți, putem să facem măcar să câștigăm cupa asta cu AS Monaco. Măcar o cupă, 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 o cupă cer, nu mai mult. Vom da skip. Și hai că începe partida. Așa, Jesus. Aoleu, ce pasă în tine. Rabiot. Mbappé. Verratti. Oh, ce pasă. Ce pasă oribilă. De ce ai dat călcâi? De ce? Sperăm doar să nu câștigăm. Să câștigăm, o, sperăm doar să nu pierdem, că de câștigat aș vrea să facem chestia asta. Bun, Verratti, mama. Și recuperează Mbappé, dar totuși. E nasol. Avem mingea. Verratti. Draxler. Rabiot. Să vedem ce va face Jesus. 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 Prea, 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 prea. Vreau prea multe de la... Are overall 83, n-ai ce să-i zici. Dar de-abia la început. Băiatul ăsta crește până la overall 90, 91, cam așa. Ceea ce e perfect pentru un jucător de overall 83 care dă șuturile, zici că... Na? Sperăm să nu ne luăm gol pe faza asta. Mele. V-am și spus că suntem în Europa League, nu suntem în Champions League. Aș fi vrut să fim în Champions League, dar FIFA m-a băgat în Europa League. Pentru că, na, cred că așa de început de sezon, că bla bla bla, s-a schimbat managerul, poate e mai slabă echipa. Cred că e corner. No, nu e corner. Cum bă să nu fie corner? Ce naiba? Nu te cred că nu e corner. Oricum, episoadele astea o să fie destul de lungi. Da, ma, nici foarte lungi. Verratti. Jesus! Jesus trece frumos! Și... Uuuu! Încearcă ceva Mbappé acolo, dar... Na, a încercat. Hai, portare.
Bun. Bă, suntem aproape de să dăm gol. Bă, ce pressing ce era să recuperăm mingea acolo. Băi, aș pune numărul 10, 11 lui... Sau stai. Credeam că... Oricum, Neymar are numărul 10. Credeam că are numărul 11. Că știu că la Barcelona avea numărul 11. O să-i pun, cred că lui Gabriel Jesus, o să-i pun numărul 11. Petricu. N-ai fiind și atacant. Verratti. Și... aproape. Nu putem să înscriem. Ce are mingea? Ce are... Nu știu, nu putem, nu știu. Sper să nu ajungem în prelungiri, după aia să dăm la penaltiuri și chiar bla bla bla, chiar nu vreau asta. Sau să ne dea ei gol, să pierdem. Și măcar să dăm și noi un gol acolo, măcar să nu fim așa de... ai cum să nu ne dea ăștia gol așa din prima, știi? În minutul 32 n-am primit niciun gol până acum și nici noi n-am dat vreunul. Am fost de câteodată periculoși, de fapt de două ori. Pierdem balonul prea ușor. Prea ușor. Nu! Nu-i bine, nu-i bine, nu-i, nu, oh, nu, bo, mamă, ce prost sunt, am dat pasul la ăla. Noroc că ăla e pompălău și a dat șutul la mama naibii. Așa. Pasă. Bun. Pasă, pasă. Hai, Neymar, fă-i și tu ceva. Gabriel! Gabriel! Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Nu știu, o să încerc să editez videoclipurile astea, dar mi-e greu că le filmez pe PS4. Dacă le filmeam pe PC, mai ziceam, dar așa e complicat să editez pe PS. Recuperăm mingea și uite cum încearcă Neymar, Jesus să dea și... măcar avem corner. Asta e bine. No, hai. Neymar. Dăm cu capul. No. Iară dă... Bă, ce are bă portarul ăla, bă? Bă, dar cum le apără, ești nebun. 2 minute de prelungiri, sperăm să nu, să nu ne luăm gol. Așa pe finalul primei reprize. Recuperăm, dar cam degeaba. Haide, mă. Intrați, așa, mă. Așa. Skip, skip, bam. Presum meci. Bă, cred că o să facem și niște schimbări după asta. Și, na. Verratti nu e în stare să facă nimic. Bă, dar bă, chiar așa trece mingea de voi? Du-te, Aurora, prinde o mână. Așa. Oricum, cred că o să-l dau și pe Aurora. Și o să-mi iau, îl iau pe Neuer, văd și eu de hei, aha, barna. Ce a încercat să facă Jesus acolo? Nu știu. Eu doar am pus să se dea în față, Neymar. Jesus și gol! În sfârșit înscriem! 1 la 0, minutul 53. Jesus înscrie, bravo Jesusule! V-am spus eu! Trebuie să avem încredere în acest atacant, care o să ajungă la overall 90, 91 și o să fie cel mai bun atacant. Mai bun decât, nu știu, Cavani. Cavani că o să scadă foarte mult și evident că o să-l dau, pentru că n-ai ce să fac cu el. Sau să-l țin de rezervă până o să scadă mult în overall și atunci o să-l dau. Nu știu, cred că așa o să fac. Și o să-l pun, îl mai las puțin pe Gabriel, Jesus și văd că-i fault acolo, că văd că s-a ținut puțin de cap puțin. Mă rog, să vedem ce va face ăsta, cum l-o chema Lopez. Cine, ce, ori a dat cu capul, ori nu știu, n-am văzut bine. Hai că dai și tu, ai dat și tu o centrare. Ad. Ce se întâmplă? Hai că îl băgăm acum pe Cavani, sper să facă și el ceva. A, are o vară la 88, avea 89 când am început cariera. Bun. Hai. Să nu ziceți că sunt nesimțit. Măcar Jesus a dat un gol, sunt curios dacă Cavani va da.
Flick, ce faci, flicule? Bam, bam. Rabion, Draxler, eu recunosc după păr, după astea, nu trebuie neapărat să mă uit acolo. Neymar! Vedeți cât de lent e? Na, uite, până dă șuturi, până asta, măcar Gabriel Jesus, bam, repede pe ei. Așa. Verratti. Bam, pasă din nou. Și în blocaj. Am încercat eu să fac ceva, dar nu mi-a ieșit. Știam că dacă dai unori, așa nu îți prinde portarul, dacă dai asta. Oh, nu, e pericol la poarta noastră. Așa. Te rog, te rog, nu! Să nu ne dea crash. Bă, mi-a dat crash. A, e oricum era offside pe aici. Hai, Aurora. Auci. S-au cam dat cap în cap, dar văd că n-au nimic. Paula Cavani. E bine că măcar l-a dus puțin lumea ca pe Verratti, că cream că dă în zid. Era... Și Cavani, v-am spus eu că... Aoleu, Cavani, de ce faci asta? De ce? Și poate unii dintre voi mă întrebați că joc pe dificultate mică, nu joc pe profesional. Sau am ceva de gen. Deci, nu o să joc niciodată pe World Class sau asta, pentru că... Nu sunt eu făcut așa pentru... Adică m-aș putea juca, dar mie că mi-au goluri și după aia râdeți de mine. Și da. Să vedem, Cavani. Și Cavani, mamă, dar nu știu cum ai dat tu cu stângul așa prost. Te înțelegem dacă dai cu... ai dat cu dreptul prost, dar dacă dai cu stângul prost... Ne. Hai, mai avem câteva minute. Rezistați, băieți, rezistați, măcar cu acest scor. Nu, e pericol, e pericol, gata. Mă gândeam că ăla-i dă pas în drept. Și, na, ăla se zice, profită de noi și dă gol. Că nu dăm bine pasele. Pierdem prea repede balonul, dar... Aoleu, măcar a dat-o, măcar a dat-o. Bravo, bravo, Mbappé, măcar tu ai dat-o, nu ca alții. A încercat el să facă ceva, dar cred că l-a atins și pe ăla. Habar n-am. Dă-n gol din corner. A, puțin pe lângă, Na, hai, merge și așa. Așa. Mai avem 3 minute de prelungiri. Mă rog, 2 minute, că, na. Ar fi tare să câștigăm așa o cupă, în primul nostru. Da, și l-am câștigat. Și... Suntem campioni, campioni, mă rog, campioni, între ghilimele, da? Bravo, bă, băieți! Nu mai țin asta pentru că e... Ba, hai că o țin, celebrarea asta puțin. Măcar când deschid, când ia trofeul în mână, măcar trofeul o să-l câștigăm, da? Și ridică trofeul. Cine? Ah, Silva ridică. Și... Ui! Am câștigat un trofeu! Nu mai țin faza asta, că e plictisitoare și durează și mult pe filmare. O să încerc să... Na, o să fie mai greu să editez videoclipurile pe PC. Adică, na, am și zis de ce, pentru că... Na. Așa. Nu îl dau pe Silva. Nu îl dau. Adică l-aș fi dat, dar nu prea, nu. Bă, dar mă enervează că tot îmi dau ăștia în turnă, cum îi zice. Evident că nu o să vă dau jucătorii mei prețioși. Vom simula această partidă, primul nostru meci în campionat. Sper că o să-l câștigăm pentru că e o echipă slabă, ok, față de noi. Și îi batem 2-0. E bine.
Da, hai mai simulăm un meci și cred că o să închidem video-ul ăsta și o să faci, o să, când o să strângem vreo 10 like-uri, 7 like-uri, nu știu, facem următorul clip cu carieră, care mi se pare echipe slabe, sincer. Simulăm meci. Așa, vom simula, sunt curios dacă ne bate echipa asta, deci asta ar fi râsul lumii. A, 2 la 1, m-am speriat, cred că e unul, nu, credeam că am pierdut. Suntem și pe locul 1 în grupe. Păi da, mă, fraților, cam atât cu acest video. Dacă vreți să continui seria, apăsați butonul de like să strângem măcar 8 like-uri și facem următorul clip. Eu am fost Luca, ne vedem ca de obicei data viitoare. Pa, pa!